Sfință fie Domnul. Duh de viață nouă, grabnic, vino iar, vino revărsare și treci orice hotar. Vino, vin, te chem în rugă, vreau să te întâlnesc. Vino, vin de gravă, Duh Sfânt, te doresc. Am simțit odată cercetarea ta și de atunci, Sfinte Duh, nu te pot uita. Sfânt a fost fiorul, tainic, minunat. Sfânt a fost și ceasul, binecuvântat. De aceea în rugă, cer o clipă doar, încunoire pentru mine iar. Încă un nor pe boltă, nor cu strop de har. Doamne, faci asta pentru mine iar. Cum pentru Corneliu ai lucrat, Iisus, cum în casa lui ai mirezmat nespus, fă același lucru, fii îndurător, toarnă Duh de viață peste al tău popor. Duh de viață nouă, sfântă pentru cer, asta e lucrarea ce acum ți-o cer. Lasă revărsarea ploilor de har peste tot pământul ce însetează iar. Lasă curgă într-una ploaia lui Ioel, cheamă-ne lucrare ca pe Samuel. Ne deschide ochii ca lui Elisei, râvnă, dă-ne inimi ca lui Timotei. Fă să ne însoțească Duhul Tău cel Sfânt, cât trăim însă pe acest pământ. Dă-ne hotărâre sfântă în lucrare, Duh de viață nouă pentru fiecare. Pune noi tărie, dă-ne înțelepciune, să putem pricepe tot ce ne-ai spune. Și apoi luptă, martor vrem să-ți fim. Pentru cerul, Doamne, vrem să cucerim suflete trudite, păcătoși pierduți. Fă-ne pentru aceasta împuterniciți, căci avem nevoie pentru biruință, pune noi nădejde, dă-ne chipzuință. Dă putere, Doamne, datălui Samson, biruință, dă-ne cale Gedeon. Duh de viață nouă, Duh de pregătire, ridicat te așteaptă mâinile amândouă și cu ele într-una, inima mereu, cerem ce promis ai în cuvântul Tău. Vom rămâne, Doamne, tot în stăruință, iar Tu ne îmbogățește tainic în credință. Fă apoi să crească în inimi dragostea, căci nimic nu suntem, Doamne, fără ea. Doar cu ea vom trece al lumilor hotar, ea e cea mai sfântă jertfă pe altar. Și apoi, călăuza noastră pe pământ, fie, Doamne, numai Duhul Tău ce sfânt. Duh de viață nouă, Duh de pregătire, unde lemn în vase, în clipă de răpire. Doamne, încă câte lucruri nu ți-am spus, câte doruri sfinte ne ancorează sus. Totuși, cu îndrăzneală, te-am oprit și eu, cum făcu odată orbul Bartimeu. Ți-a cerut vederea, asta nu avea. Multe lucruri orbul nu le înțelegea, dar la stăruința rugăciunii lui, minunat deschis ai ochii orbului. Doamne, de aceea te opresc și eu. Știu că pe aici trece drumul Tău. Vezi ce ai în cale, adunarea chiar, cerem revărsarea ploilor de har. Cerem cercetarea cerului de sus. Cerem apă vie, după cum ne-ai spus. Cerem pâinea vieții, mana Ta din cer. Câte lucruri, Doamne, astăzi ci să cer. Ia din nou povara ce ne pasă iar, necredinței pune-i astăzi stăvilar. Rănile le leagă, unde lent și vin, toarnă peste ele medice divin. Mai presus de toate, cât de aș fi vrut,
peste tot ce astăzi, Doamne, ți-am cerut. Cererea din urmă ți-o voi face eu. Intră în casa noastră, cantă lui Zacheu. Vrem să-ți deschidem astăzi inima. Intră grabnic, Doamne, și rămâi în ea. Templul fă să-ți fie, locuiește în noi, până la strălucirea zilei de apoi, până la întâlnirea noastră a tuturor, fii tu călăuză, ziua stâlp de nor, noaptea lumineze candela mereu, consumând încet din unde lemnul tău. Dă putere, Doamne, credincioși să-ți fim, până în clipa sfântă când ne întâlnim, îmbrăcați în alb, mire strălucitor, vrem să-ți fim mireasă în vecii vecilor. Amin.